Pufnița era prinsă în lanțuri de lumină și nimeni nu știa cine i le-a pus. Mimi și Luni au rămas nemișcate. Trebuie să o salvăm acum, dar nu erau singure în pădure. Mimi și Luni mergeau încet prin pădurea luminată de stele. Frunzele foșneau ușor, iar licurcii dansau în jurul lor. E liniște, spuse Luni. Prea liniște. Mimi s-a oprit. Simțea că ceva nu e în regulă. Din întuneric s-au auzit pași grei, crengi rupte, respirație adâncă și apoi 2 ochi strălucitori au apărut dintre copaci. Mimi, mi-e frică, șopti Luni. Mimi a strâns-o mai tare în brațe. Nu-ți fie frică, sunt aici. Dar lupul s-a apropiat din ce în ce mai mult. A mărâit și a făcut un pas înainte. Luni tremura. Mimi a închis ochii o clipă și a spus încet: nu te voi lăsa singură. În acel moment, o lumină caldă a apărut deasupra lor. Steaua pe care o ajutaseră s-a întors. Lumina ei a crescut din ce în ce mai puternic. Lupul s-a oprit, a făcut un pas înapoi, apoi încă unul și a dispărut în întuneric. Pădurea a devenit din nou liniștită. Luni a ridicat privirea. Ne-a salvat. Mimi a zâmbit ușor. Pentru că am avut grijă de ea, steaua a strălucit o clipă. Apoi s-a ridicat încet spre cer, iar Mimi și Luni au rămas acolo împreună, mai curajoase ca niciodată. Vrei să vezi ce se întâmplă mai departe? Aventura abia începe.